Salutare toată lumea, bun venit la un nou episod de canalul meu de YouTube. Eu sunt Admiro, iar în acest videoclip voi începe o miniserie numită Tuning Track, adică vom tuna camioane mai pe scurt. Știu că este cam plictisitor, dar a fost și perioada asta în care am avut tezele și nu m-am gândit la altceva decât la ele și m-am gândit să fac ceva nou. M-am zis că dacă mai joc într-un APS sau mai fac FIFA Mobile, nu cred că o să mai strâng prea mulți abonați sau prea multe vizionări. Deci m-am gândit cu Eurotrack să fac mai multe episoade. Ok. O să ne decidem și în privința mărcii pe care o să o luăm. Să vedem, merge, nu o să luăm Mercedes. Hai să luăm un Scania. Luăm un Scania. Ok. Scania, avem unul în Strasburg. Luăm și mai avem unul în Hanover. Și mai avem și unul în Dresden, dar e foarte departe. Luăm unul în Hanover. Ok. Ok. Și hai să ne alegem ce Scania luăm. Ăsta cu siguranță nu. Mediu. Ăsta nu. Ăsta. Da, ăsta arată chiar bine. Și pe alb. Ok. Configurare. Și acum să vedem ce tuning-uri punem. Ok, punem pe ăsta că arată mai bine. Ok. Aici ăsta. Da. Și o să-l facem cu un page job de Crăciun, pentru că dacă tot suntem în perioada sărbătorilor, m-am gândit că ar merge foarte bine în page job-urile de Crăciun. Ok. Lăsăm pe ăsta. Da, pe ăsta. Ok. Îi lăsăm aici așa. Foarte bine arată interiorul unui Scania. Ok. Paint job-ul. Avem o grămadă de paint job-uri aici. O grămadă. Ok. Avem aici astea de Crăciun. 6. Sunt 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da. Asta arată foarte bine pe Scania. Dar mai avem și alte variante. Ăsta. Nu prea place asta pe Scania. Ar merge și ăsta. Ăsta chiar ar fi bun. Ok, ăsta nu place. Ăsta da. Albastru ăsta prinde foarte bine pe Scania. Și asta cu globuri. Aș vota una din asta și asta. Astea două. Cred că o iau pe asta. Arată mult mai bine. Ok, o luăm pe asta. Facem tuning-ul aici. Punem aici. Nu. Din asta. Foarte bine. Stag-uri. Hai să căutăm direct. Bun. Din nou. Ok. Din nou România. Punem aici această bară. Ok, mai punem și jos o bară. Wow, ce bine arată asta. Arată chiar foarte bine asta. Aici putem da pe asta să o punem care arată cel mai bine din toate. Aici asta. Aici asta. Aici jos asta. Aici jos asta. Aici asta. Aici asta. Aici asta. Și aici asta. Da. Zic că arată chiar foarte bine. Ok. Avem ceva aici la spate. Ok. Nu putem schimba. Interiorul. Să vedem ce punem la interior. Interior putem schimba oglinzile. Putem pune niște figurine acolo, niște accesorii. Punem un moș. Și... Nu, stai, mai avut o idee. Aici un om de zăpadă. Aici un om de zăpadă.
și aici un Moș Crăciun. Doi pașni, da, doi paznici și un moș. Ok. Aici punem un cadou, să fie mai simbolic. Aici ăsta, la fel să fie simbolic, aici nu schimbăm nimic. Nici aici, aici, doar asta. Am uitat să pun ceva acolo. Da, plăcuța asta, cu aluminiu. Aici o să o am. Aici oglinda e pusă și am cam terminat. Aici ce mai avem? Tipul de volan. Ăsta arată bine. Și ăsta, îl lăsăm pe ăsta arată cel mai bine parcă. Și aici, da, chestii din acestea care spun pe volan, nuci, ce să le zice. Nu punem, nu ai nevoie. Ok, gata, confirmare și camionul nostru este gata. Cumpărăm, da, Stuttgart, aici și am terminat și vedem cum merge. Arată bine. Arată chiar bine. Merge cum trebuie. Deci nu trebuie să ne speriem aici. Da, merge chiar foarte bine. Ok. Interiorul, ia să vedem. Interiorul arată bine. Arată chiar foarte bine. Ok. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați, dacă vă place această serie, miniserie, dacă vă place, lăsați like, share să știe și alții, subscribe pentru a mă încuraja. Ok. Până data viitoare, am fost Alin. Să aveți niște sărbători foarte bune și tot ce doriți voi. Ok. Până data viitoare, v-am salutat. Ciao.